Bine v-am găsit, dragilor! Hristos a înviat! Reluăm lecțiile noastre în mediul online, după cum sunt și îndrumările Ministerului și după cum și situația ne-o cere. Astăzi vom vorbi un pic despre sărbătoarea Sfinților Împărați Constantin și Elena, care se prăznuiește în fiecare an la 21 mai în Biserica Ortodoxă. De asemenea, după câteva cuvinte introductive, vom și cânta, pentru că acesta este rostul orei de muzică bisericească. Câteva repere despre Sfântul Constantin cel Mare, în câteva cuvinte, ar fi că s-a născut la 27 februarie 274 în localitatea Niș din Serbia. S-a născut din împăratul Constanțiu Clor și Elena și este unul din cei mai mari apărători ai creștinismului, deoarece în vremea respectivă creștinismul, știm cu toții bine, că se afla mai degrabă în catacombe decât la suprafața lor. El este cel care a acordat libertate de exprimare religiei creștine în 313 prin edictul de la Mediolan, Milanul de astăzi, și tot el este cel care a mutat capitala Imperiului de la Roma la Constantinopol, bineînțeles din motive strategice, politice și așa mai departe. S-a stins din viață la 22 mai 337 în Nicomedia și pe patul de moarte a fost botezat și el creștin de către episcopul Eusebiu de Nicomedia. Mama sa, Elena, a fost, în schimb, o creștină practicantă încă de la început, ei datorându-i se construcția tuturor bisericilor din locurile în care Mântuitorul a poposit în Țara Sfântă. Aici am menționat Biserica Învierii, Biserica de la Betleem, Biserica Nașterii și așa mai departe. Înainte de a începe serios cântările de la slujba Sfinților Împărați Constantin și Elena, vă propun să începem cu troparul, deoarece troparul se execută atât la utrenie, cât și la liturghie, cât și la vecernie, dar el poate fi cântat și la liturghie după antifonul al treilea după fericiri. Troparul este în glasul al optelea trifonic. Ni pavu gan, chipul crucii tale pe cer văzându-l și ca Pavel chemarea nu de la oameni luând, cel între împărați apostolul tău, Doamne, împărătească cetate în mâinile tale o apus, pe care mântuiește-o totdeauna în pace, pentru rugăciunile născătoarei de Dumnezeu, unule iubitorule de oameni. O altă cântare din slujba Sfinților Împărați este Condacul, care se cântă atât la slujba utreniei, după cântarea a șasea, cât se poate cânta și la Sfânta Liturghie, așa cum spuneam, după antifonul al treilea după fericiri. Condacul Constantin astăzi este alcătuit după tiparul muzical al condacului Fecioara astăzi, ce se cântă la Crăciun. Este o cântare care mie mi este foarte dragă și sper să vă placă și vouă. Este în glasul al treilea. Gadiche di gavuga, Constantin astăzi, cu maica sa Elena, au arătat crucea, lemnul cel prea cinstit,
care este rușinarea tuturor iudeilor și arma credincioșilor împărați asupra celor potrivnici, că pentru noi s-a arătat semn mare în războaie înfricoșat. Cam așa arată pe glasul al treilea. O să întâlniți multe cadențe de di. Nu există nicio sperietură în toată treaba asta. O să ieșiți cu siguranță la liman. Dacă vor apărea probleme, mă puteți contacta fără probleme. Bun, tot în cadrul utreniei vreau să vă prezint, tot pe glasul al treilea, sedealna întâia, compoziție de Dimitrie Suceveanu. Gadiche di gavu gadiche, nou David te-ai făcut cu obiceiurile, dar de sus primind al împărăției pe creștetul tău, căci cu un de lemn prin Duhul te-au uns spre tine slăvite. Cuvântul cel ce este mai presus înființat și Domnul, de unde ai luat și sceptrul împărătesc înțelepte, cerându-ne nouă mare milă. Și tot pe seama lui Dimitrie Suceveanu se pun o serie de cântări, de fapt muzica acestora, pentru că ele au fost compuse de către Filotei, monahul de la Cozia în secolul al XIII-lea. Este vorba despre mărimuri, aceste mărimuri care se cântă la utrenie, la sărbătorile sfinților, însemnați de peste an. Sunt compuse pe glasul întâi. Pani gavu pani pan, mărimul vă prevoi bine credincioșilor și întocmai cu apostolii împărați. Constantine și Elenom, și cistim sfântă pomenirea voastră, cel ce cu sfântul botez pre toată lumea o ați luminat. Și stihirea a doua de la mărimuri. Pani gavu pani pan, veniți toți să lăudăm preîncununații de Dumnezeu împărați, pre Constantin cu Elena, zicând, prelauda creștinilor.
Cam aceasta ar fi lecția pe care mi-aș dori cu toții să o asimilăm și sper ca această înregistrare să vă găsească sănătoși, să vă găsească bine în familii, acasă, fără contacte cu virusul acesta care bântuie și încearcă să ne facă probleme tuturor. Vă doresc de bine și să ne vedem sănătoși. Hristos a înviat!